Localnicii din Pompei și Herculaneum, două cele mai apropiate orașe de masivul vulcan Vesuviu, au avut parte de un final mult mai rapid față de cum s-a crezut până acum. Principala cauză a morții majorității se pare că nu a fost asfixierea, ci temperatura extremă ce le-a vaporizat fluidele din corp și a cauzat explozia craniilor. Se estimează că erupția vulcanului Vesuviu a emis energie termală de 100.000 de ori, mai mare decât cea emisă de bombele lansate asupra Hiroshima și Nagasaki în 1945. În decursul a două zile, vulcanul a aruncat în aer rocă topită, piatră pons și cenușă fierbinte. Până acum, cercetătorii au crezut că majoritatea localnicilor au decedat din cauza că au inhalat nori toxici de gaze și cenușă. Se pare că temperatura erupției a fost atât de mare încât corpurile localnicilor au intrat în șoc termic instant. Lava și cenușa ce au ajuns în oraș ar fi putut atinge și temperaturi de 300 de grade Celsius, ce ar fi ucis oamenii în câteva secunde. Căldura de nesuportat ar fi vaporizat lichidul din corpul localnicilor, ceea ce ar fi dus și la explodarea craniilor lor. Majoritatea oaselor studiate erau fracturate, un alt indicator al temperaturilor extreme. În dimineața zilei de 24 august 79 după Hristos, locuitorii orașului Pompei, situat la poalele muntelui Vesuviu din golful Napoli, au resimțit un cutremur violent. Au auzit un tunet asurzitor și au văzut străfulgerări de foc. La ora 10 dimineața, Vesuviul a erupt, în vârful muntelui ridicându-se un nor uriaș de fum, care avea forma unui pin. Pe străzi au început să cadă pietre albite de căldură, apoi cenușă orbind oamenii și intrându-le în gură și în plămâni. Totul s-a petrecut fulgerător de repede, lumea neavând timp suficient să fugă. Pe pantele muntelui s-au prelins gaze fierbinți și toxice, oamenii murind în câteva minute sufocați. Nu s-a scurs lavă, dar cenușa a continuat să cadă, acoperind cadavrele, blocând căile de acces și ajungând până la nivelul ferestrelor. La puțin timp după aceea, a acoperit și casele, iar în jurul orei 13, întregul oraș era deja îngropat sub câțiva metri de cenușă și piatră pons. Au fost puțini supraviețuitori, iar Pompei, împreună cu miile sale de locuitori, dintre care aproape jumătate erau sclavi, dispăruse de pe fața pământului. Oamenii loviți și uciși în mijlocul activităților lor zilnice au fost conservați fidel în resturile vulcanice. Orașul Pompei, în acea dimineață călduroasă de vară, fusese oprit definitiv din drumul său. Cu 17 ani înainte, se mai înregistrase un cutremur care provocase pagube însemnate orașului. Dar vulcanul propriu-zis fusese inactiv de cel puțin un mileniu. În anul 79 după Hristos, erupția a fost cu totul surprinzătoare. Totuși, de atunci, au mai avut loc multe alte erupții, vulcanul nestingându-se complet niciodată. Orașul îngropat, acoperit cu pământ, viță de vie și duzi, nu a fost descoperit decât în 1594, în secolul al XVI-lea, făcându-se excavații serioase. Cadavrele din cenușă solidificată au putut fi modelate turnându-se ipsos lichid printr-un mic orificiu până când se umplea întreaga cavitate. În prezent, vizitatorii orașului Pompei pot observa detalii din viața cotidiană a romanilor. S-au păstrat casele, o tăbliță la intrarea într-o casă pe care scria „Atenție, câine rău”, pâini proaspăt coapte în cuptorul brutarului, barăcile gladiatorilor. Vizitatorul are senzația întâlnirii nemijlocite cu antichitatea. Se păstrează de asemenea și scene tragice din dimineața fatală, ca de exemplu membrii unei familii adunați sub un acoperiș pentru a scăpa de ploaia de pietre incandescente. Una dintre femei căzuse în genunchi și își ținea în dreptul gurii un prosop pentru a se apăra de gazele letale și de cenușă, iar soțul său, mort în apropiere, își ținea copilul de mână. Pompeii a avut o perioadă de maximă prosperitate după sfârșitul secolului I, până la distrugerea sa, în anul 79 după Hristos. În oraș se regăseau construcții tipice romane. Forumul din Pompeii era un centru politic, economic și religios, bazilica servea drept piața acoperită, ulterior devenind edificiul judecătoriei. Templul lui Jupiter, fiind principalul locaș de cult din Pompeii, se înălța în partea de nord a forumului. Aici podeaua era pavată cu lespezi de piatră în formă de romb, creând efectul cuburilor tridimensionale. În subsol se găsea tezaurul. În oraș
au fost construite două teatre. Cel mic acoperit era denumit și Odeon. Tot aici se regăseau și amfiteatru și trei terme mari. S-au păstrat de asemenea multe locuințe și magazine purtând numele proprietarilor a operelor de artă remarcabile sau a personalităților ilustre ale vremii. Pereții caselor bogate și al clădirilor publice erau decorate cu fresce și mozaicuri. Orașul întâmpinase dificultăți în alimentarea cu apă încă din timpurile străvechi. Aici pânza freatică se găsea la o adâncime de 39 de metri, de aceea existau foarte puține fântâni. Problema era parțial rezolvată prin amenajarea a impluviilor, bazine pentru colectarea apei de ploaie. Deficitul de apă a luat sfârșit odată cu construirea unui apeduct. Cea mai mare parte a acestuia se află sub pământ, în perioada domniei împăratului August. La apeduct au fost racordate doar casele celor mai bogați orășeni, ceilalți continuând să ia apă din fântâni. Singurele relatări ale unui martor ocular al evenimentului sunt cele două scrisori ale lui Pliniu cel Tânăr, care avea 17 ani la momentul erupției către istoricul Tacitus. Remarcând prima activitate vulcanică din orașul port, Misenum, aflat de cealaltă parte a golfului Napoli față de vulcan la aproximativ 35 de kilometri, Pliniu cel Bătrân a trimis o flotă pentru salvarea populației și a mers singur pentru a-și salva o prietenă personală. Nepotul său a refuzat să-i se alăture. Una dintre scrisorile nepotului său relatează ce a putut afla de la marturii observațiilor făcute de unchiul său. Într-o a doua scrisoare, Pliniu cel Tânăr a descris în detaliu propriile sale observații după plecarea unchiului său. Cei doi bărbați au văzut un nor extraordinar de mare crescând deasupra muntelui. Lumina timpurie a zorilor a fost acoperită de un nor negru prin care străluceau fulgere numeroase și foarte puternice. Norul a ascuns portul Misenum și insula Caprii de-a lungul golfului. Temându-se pentru viața lor, oamenii au început să se strige unii pe alții și să se deplaseze înapoi de pe coastă de-a lungul drumului. Mama lui Pliniu i-a cerut să renunțe la ea și să-și salveze propria viață, deoarece ea era prea corpolentă și prea în vârstă pentru a merge mai departe, dar el a apucat-o de mână și a dus-o cât de departe a putut. O ploaie de cenușă apoi a căzut pe pământ. Pliniu se scutura periodic de cenușă pentru a evita să fie îngropat. Mai târziu, în aceeași zi, cenușa nu a mai căzut și soarele a început să strălucească slab printre nori. Scrisoarea compară cenușa cu o pătură de zăpadă. Pagubele produse de cutremur și de tsunamiul ce a urmat nu au fost suficient de puternice pentru a împiedica folosirea în continuare a casei. Pliniu și grupul său au văzut flăcările provenite din mai multe părți ale muntelui, pe care le-au atribuit satelor ce ardeau. După ce a rămas peste noapte, grupul a fost scos afară din clădire de o acumulare de materiale piroclastice, care amenință să blocheze toate ieșirile. Au ales să meargă pe câmp cu perne legate de cap pentru a-i proteja de căderile de pietre. S-au apropiat din nou de plajă, dar vântul nu schimbase direcția. Pliniu s-a așezat pe o pânză care fusese întinsă pe jos pentru el și nu a putut să se ridice nici măcar cu ajutor atunci când prietenii lui au plecat. Foarte probabil el s-a prăbușit și a murit, aceasta fiind cea mai populară explicație pentru care prietenii lui l-au abandonat. Numărul total de locuitori ai celor două orașe era de 16-20.000 de persoane. Rămășițele a aproximativ 1.500 de persoane au fost descoperite acolo, dar numărul total de victime este încă necunoscut. Mai multe așezări romane au fost distruse acolo și îngropate sub cantități masiv de materiale piroclastice și de tuf, cele mai cunoscute fiind Pompeii și Herculaneum.